Hei, bună și bine v-am găsit! Astăzi eu vreau să vă spun că pe orice telefon aveți un joc ascuns. Da? Uite, dacă intrați pe Google Chrome, da? Te trebuie să puni internetul. Da. Și acum scrie search. Asta să da? Scriu mică minge. Și vă dau un dinozaur aici și apăsați pe el. Și este un joc. Și merge fără internet. Da, și trebuie să apăsați pe ecran. Și să sar peste cactus. La mine e problema că merge prea repede. Da, și puteți și voi să încercați. Așa. Filmulețul ăsta nu o să fie prea lung. O să mai fac episoade din astea. Așa. Sunt bună la jocul ăsta. Credeam că... Așa. Și nu uitați, dacă vă place, să dați un like. Și să vă abonați la canalul meu de YouTube. Da. Și cam atât cu acest episod. Sper că v-a plăcut. Arătați și prietenilor. Da. Bine, pa!